Columbofilii mei, vă salut cu tot respectul. Vreau să vă zic că am dat drumul la acești porumbei și mă gândesc așa că tot zboară, mă gândesc că ăștia cred că au uitat că mai au casă. Zboară de vreo, nici nu știu, ei au uitat că mai au casă și că mai trebuie să vină acasă. Așa că nu știu ce să vă spun. Ia uitați. Ce să le fac? Și cu mâncarea foarte puțin le dau și cu alea. Mă gândesc că să închid și să plec acasă, că oricum ei cred că gata și-au găsit altă casă, că oricum nu mai vor să intre, nu mai vor să vină acasă. Asta am vrut să vă zic, columbofilii mei. Nu știu voi cum face să vă zboare porumbeii mai puțin. La mine nu știu ce. Zici că nu mai au casă porumbeii mei. Să trăiți!